Bună! Astăzi vom face o pungă de cadou. Deci, avem nevoie de o foaie A4. Cine nu are A4 poate să folosească A3 sau A2 sau A5. Avem nevoie ori de colorată sau ori de alb. Am cam răcit puțin. Mai avem nevoie și de un lipici de lemn. Uite, așa trebuie să arate. De un Doamne. Avem nevoie și de un pix roșu sau albastru. Și de o foarfecă, atât. Deci, luăm foarfeca și foaia 4. Decupăm puțin. Depinde cât de mare vreți să faceți husa. Eu o să fac măricică și lungimea la fel. La fel o să avem nevoie, cred că de vreo 5 sau 4 foi. Eu vreau să o fac măricică. Eu, de fiind mai micuț, eu fac foarte lungă, mare. Bun. După ce am decupat, la mine așa s-a primit. Dacă vreți, puteți desena ceva aici la sfârșit, că după vedem noi ce facem. Cred că o să punem scoci sau nu, depinde cum o facem, rezistentă sau nu prea. Vedem noi la sfârșit, când o să aduc eu lipiciul, de fapt. Deci, bun, după luăm foaia și luăm pixul roșu și o conturăm mai mare puțin. Doar așa puțin, cam de 1,2 cm, să spunem. Că nu o facem așa de mare. Nu chiar de 1,2 cm, o faceți aproape la fel, puțin mai mică. Depinde cât de mare vreți să faceți punguța. Depinde cât de mare vreți să o faceți. De exemplu. Depinde cât de mare vreți să o faceți. Nu este chiar obligatoriu. Doar depinde cât de mare vreți să o faceți. Cred că va dura acest DIY vreo 10 minute. După ce avem așa, luăm lipici. De fapt, îl deschidem, luăm lipiciul. Cine nu are din ăsta lichid, poate folosi unul solid. Și punem lipici aici. Vă arăt imediat cum. Mă cam enervează lipiciul. Of. Așa. Imediat vă arăt cum, pentru că nu mai merge bine lipiciul și din aia. Bun. În sfârșit. Punem așa, cine are așa pune. Și ia partea aceasta și o pune peste lipiciul ud. Poate îi luau și un șervețel în caz de se duce și poate șterge. Mie s-a cam așa primit. Vă arăt imediat. E praf. Trebuie să șterg. Aoleu! Se face tot praf aici. Bun. Deci după ce am frumos îndoit-o, am făcut-o, îndoim frumușel, ca la bebeluși. Așa. Și luăm din nou foaia să vedem dacă o să ne ajungă. Cred că nu ne va ajunge. Cred că o să mai avem nevoie de una. Cred că mă duc imediat să mai aduc una. Am luat-o și pe asta. Sper să ne ajungă și asta verde. Eu voi face mai multicoloră. Să fie frumoasă, colorată.
Să nu fie neagră și urâtă, pentru că am cam răcit puțin. Nu mai pot vorbi bine. Mă tușesc. Aoleu, ce prostii am făcut aici. Mă scuzați puțin, am făcut niște prostii pe aici. Ceva prostii am făcut. Deja 25. Bun. Mulțumesc pentru sănătate. Ce? Cred că trebuie să mai decupăm puțin. Asta, imediat puțin, mă scuzați, pentru că am făcut asta prea mare. Sper că Amalia se uită la acest videoclip. De fapt, eu fac mai mică. Aoleu. Putem puțin de aici. Să-mi așa. Bun. Mă scuzați puțin, mi se cam rupe foica. Bun. Așa, apoi mai am puțin de decupat. Cam decupez de 1 minut. Și ceva. Apoi să se potrivească. Acum mai decupăm puțin. Am o farfecă mică. Voi puteți folosi una mai medie, mare sau ca mine. Dacă aveți. Dacă nu aveți farfecă, treaba voastră, folosiți 2 rigle și o să vă mai explic. Bun, deci, după ce avem așa, luăm din nou lipiciul. Și punem lipiciul din nou. Imediat vă arăt cum. Așa. Acum mai punem o parte. Aoleu. Ce s-a întâmplat pe aici? Numai prostii mari pe aici. Vă trebuie neapărat și un șervețel. Pentru că mi se pot face prostii mari. Ăsta facem aici, apoi ăsta îl îndoim aici. Cred că cine se uită la acest videoclip va râde cu lacrimi. Cam nu mai am foaie. Ce mă fac? Nu mai am foaie. Ce mă fac? Nu pot să fac așa. Asta oare merge? Ia, mă scuzați puțin, mai încerc eu puțin ceva. Da. Acum punem pe această parte lipici, aceasta. Luăm din nou lipiciul nostru frumos. Aoleu. Așa. Și puneți normaliță. Nu mi un pic mare, eu voi mai tăia puțin. Dar trebuie să și cu ochii pe voi. Eu vă și văd dacă greșiți. Și acum o îndoim puțin o parte mică de aici, de pe cea verde. Și punem lipici acolo și după o lipim acolo, după vă mai arăt eu mai multe. Punem lipici, o lipim. Eu m-am cam umplut de lipici pe mâini. Imediat mă curăț. Apoi, după ce ați pus pe toate părțile lipici, o apăsăm, adică o presăm. Știți voi mai bine cum. Aoleu. Deci, după ce o presăm, așa ne arată. Luăm foarfeca și decupăm puțin. Ce să vă spun? Decupăm puțin de foaie ca să putem să facem fundul.
Eu o să o fac așa și cred că o să fac așa. Oic. Și gata. Pe o parte, eu zic pe partea asta de jos, să puneți lipici pe un pic pe o linie dreaptă. Mie mi se cam termină lipiciul, nu mai am mult în tub. Mai am puțin. Acum, avem această parte mai goală, da? Punem lipici pe toată cea parte goală. Ole, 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 ole. Bun. Deci s-a făcut așa. O dăm la fel. Aoleu, am pus cam mult. Am pus cam mult. Imediat puțin, că am pus cam mult. Aici. M-am cam murdărit de lipici. Așa este când lucrăm așa-i. Când lucrăm așa se întâmplă la toți. Mai ales cine are lipici. Cred că o să, după acest videoclip, o să mă duc să mă curăț. Sau poate că nu mă mai văd, dacă mă văd, să-mi spună, deci încă mă văd. Bun. Și acum putem decora puțin, putem scrie ceva pe ea sau să desenăm. Eu, de obicei, o să pun și ceva, o să vă arăt eu cum. Eu mai am mai multe. Eu o să desenez ceva pe ea. Cred că o să desenez o căpșună. Să desenăm o căpșunică. Aoleu, așa. O colorăm. Cine are pixul poate să deseneze o căpșunică. Zici că sunt zugrav. Putem face așa, deci din astea. Și asta, aproape asta cam a fost tot aproape. Că îi facem și închizătoare verde. O să-i facem imediat și închizătoare. Ca să nu vă pierdeți lucrurile. Cine vrea închizătoare poate să facă. Imediat stați puțin să-mi caut forfica unde am pus-o. Utici. Decupăm frumușel, un pic mai groasă la închizătoare. Un pic mai groasă să fie. Și știe toată lumea. Acum decupăm aici ca la un cerculeț. Ca la un cerculeț. Așa. Și pune lipici pe partea aceasta. Un punct. Un punct pune. Un punct să nu fie mai mult. Un punct. Și lipește pe cealaltă parte. Și acum o îndoaie puțin și o lipește și pune din nou puțin un punct. Pune un punct la fel. Imediat. Și asta a fost tot. Aceasta mai am câteva modeluri. O am pe asta de la Live Care. E foarte mare, are vreo 10 metri. Și mai am una. Și din asta micuță. Noi avem și mai mică. Asta a fost tot, prieteni. Nu uitați să dați like și subscribe, adică să vă abonați. Noi ne revedem data viitoare cu nou DIY. Pa, pa!